Abonați-vă la acest canal pentru a fi la curent cu toate știrile din fotbal. Impresionat de suporteri, Gigi Becali vrea stadion cu 100.000 de locuri. Partidele FCSB din Conference League au magnetizat fanii vicecampioanei. Aceștia au fost prezenți în număr impresionant, 40.000, la returul cu Dunajska Streda, pe arena națională. Acum, latifundiarul asistă uimit la interesul uriaș al suporterilor pentru partida cu Viking de joi, din play-off-ul competiției europene. Iar acest lucru i-a dat lui Gigi Becali o idee pentru a cărei aplicare pune o singură condiție. Acum, înaintea meciului tur din play-off-ul Conference League cu norvegienii de la Viking, suporterii au bătut adevărate recorduri. Ei au achiziționat online circa 15.000 de bilete în doar o oră de la punerea lor în vânzare. Din acest motiv, FCSB a decis chiar sistarea vânzărilor online, pentru ca tichetele să poată fi accesibile și la casele de bilete pentru cei nefamiliarizați cu calculatoarele și internetul. Gigi Becali însuși a fost pus în imposibilitatea de a-și ajuta cu bilete mai mulți cunoscuți pentru partida cu Viking. Mai ales că de această dată nu sunt disponibile decât maximum 30.000 de locuri, UEFA decizând închiderea ambelor peluze, din cauza unui banner considerat de observatorul Forului European ca fiind discriminatoriu. Chiar acum m-a sunat un prieten, care vrea să vină cu puștii. Nu mai am. La revedere! Într-o oră am vândut tot. Invitații doar la doctori și la preoți. Toată lumea să plătească. Mă sună prieteni apropiați care nu găsesc bilete. Fiecare jucător are 3 bilete. Am fi vândut 200.000 de bilete, a spus Gigi Becali, la Pro Arena. Știi ce mi-a venit în cap când am auzit? Domnule, să mă calific în grupe în Champions League și să fac stadion de 100.000 de locuri. La FCSB nu se mai poate cu 50.000. La Liga Campionilor vin 400.000 de oameni, am unde să-l construiesc. Doar dacă ne calificăm în grupele ligii, nere Liga Campionilor, să luăm 40-50 de milioane de acolo, a spus Gigi Becali, la Pro Arena.